Dragile mele, nu vă mai plângeți atâta că nu mai sunt bărbații deodată, că unde sunt bărbații, că în momentul în care un bărbat adevărat vine lângă tine și începe să-ți arate iubirea lui, protecția lui, blândețea lui, și tu ca femeie nu înseamnă să fii femeie doar când deschizi picioarele, este să-l fii femeie ca îl apreciezi, să-l iubești, să-i oferi ceea ce tu chiar ai nevoie. Deci nu vă mai plângeți atât de bărbați, nu mai pretindeți atât de mult și nu oferiți nimic. Fiți voi femei în primul rând, nu mai dați în ei. Păi de-aia un bărbat când îl faceți praf și când voi dați în ei, când momentul ăla când vine să-ți arate acel bărbat care este cu adevărat și tu începi să zici, bă, stai mor, după mine limbă, după mine vezi ce fac eu și nu știu ce. Păi normal că ăla să duce la altă femeie. Este normal că ăla să poartă urât. Este normal că ăla te înșală pe urmă. Și dacă ăla te plângi că nenorocitul, toți bărbații sunt la fel, schimbă-te tu și fii femeie, ofere atenție, iubește-l, apreciază-l, fii femeie.